Scene desprinse parcă din viața cotidiană a zonelor mai sărace din India, acolo unde oamenii cară cu scuterele animale, canapele și orice ne-am putea imagina. Inspirat probabil din acele secvențe, un bărbat din Brănișca a plecat la furat, însă cu mâna goală, dar însoțit de concubină, cu gândul la niscaiva mărunțișuri. Când colo, noroc chior nu alta, i-a sărit în ochi un cazan cu țuică din gospodăria unui localnic și pentru că nu avea cu ce să-l care, i-a furat gospodarului și mopedul din curte. Bucuria a ținut puțin până când un echipaj de poliție i-a oprit pe cei doi pentru că avea un gabarit depășit și mopedul nu avea faruri. A plecat la furat cu mâna goală, fără să se aștepte la vreo pradă mai bogată. Este vorba despre un bărbat din comuna Brănișca, ce a fost prins de oamenii legii, imediat după ce a furat un cazan pentru țuică, dar și alte bunuri, dintr-o gospodărie din comuna Hărău. Polițiștii îl opriseră în trafic între Deva și Simeria, aproape de miezul nopții, pentru că circula cu un moped ce nu avea lumini. Surpriză însă, bărbatul avea un bagaj foarte bogat, iar mopedul nici măcar nu era înmatriculat. Da, este greu de imaginat cum doi oameni și un cazan pentru țuică au încăput pe un moped. Imaginația ne conduce mai mult spre străzile pline ochi din India, unde oamenii cară inclusiv animale ori canapele pe scutere, dar în acest caz avem de-a face cu pură realitate hunedoreană. În urma verificărilor efectuate, polițiștii au stabilit faptul că cel care conducea mopedul, un bărbat în vârstă de 43 de ani din comuna Brănișca, nu deține permis de conducere pentru nicio categorie de vehicule, iar mopedul respectiv nu figurează ca fiind înmatriculat sau înregistrat în circulație. Totodată, pe moped, în bagajul pe care acest bărbat îl transporta, au fost identificate mai multe bunuri despre care bărbatul a recunoscut că le-ar fi sustras în timpul nopții din curtea unui imobil din comuna Hărău. În acest caz, polițiștii continuă cercetările atât pentru comiterea celor două infracțiuni la regimul circulației, respectiv conducerea unui vehicul neînmatriculat și conducere fără a poseda permis de conducere, dar și pentru comiterea infracțiunii de furt calificat. Mare a fost mirarea păgubitului când dimineața, chemat la poliție să-și recunoască bunurile confiscate de la hoț, a constatat că și mopedul era al său, nici măcar nu știa că dispăruse. În acest caz, polițiștii au întocmit dosar de cercetare penală.